Meteorologii au prelungit avertizarea cod galben de instabilitate atmosferică accentuată și cantități importante de apă până pe 26 iulie la ora 21. În perioada respectivă, îndeosebi în regiunile estice și sud-estice, în zona Carpaților oriental și meridional, vor fi averse ce vor avea și caracter torențial, frecvente descărcări electrice, intensificări ale vântului ce vor lua izolat aspect de vijelie, prin acumulare sau în perioade scurte de timp se vor înregistra cantități de apă de peste 20-25 de litri pe metru pătrat și pe arii restrânse 40-50 de litri pe metru pătrat.